Un zer indian, că au zis că e numai japonez, dar este și unul de hârtie, ai văzut. Florin. Ea ascultă Mozart, nu-și întoarce fața, însă cum se încrede în colțul ochiului și nu doar fiindcă și-ar imita cu dezvoltură maestrul, stă puțin să se lase privită. Și ce vede ea ca și când ar auzi încet și aproape distinct din colțul ochiului? Muzica i-a strecurat în bani în palmă. Vede un chip în relief pe o medalie veche, osul maxilar cu contur nobil și ferm și amara contracție a mușchiului facial ce a săpat o umbră oblică în bronz. Peste și sub toate acestea se ridică sunetul grav în sus și în jos, asemenea mișcării ce devine coloană. De sus vede vârful de suliță coborând de departe din noaptea nevăzută a timpului, către înălțimea frunției, aici unde sărutul de foc își va așeza sigiliul de vede sfăcut. În auzul prezent pretutindei, stă ca și când ar zbura și zboară ca și când ar sta. Pasăre. Se revarsă apele mici ca fluviile și inima se leagănă noaptea și ziua. Și ei grei se lasă ochii ca într-un leagăn între pleoapele strâns adunate, căci îi poartă ca pe aripe întinse acest auz desfundat până departe. De acum muzica întorcându-se lent în semiprofil. În dreapta ei, la numai câțiva centimetri de obraz, străjuiește inima înaltul decât el. Cavalerul regelui. Cavalerul Lancelot privește și zâmbește din această fotografie veche, slab luminată, reprezentând o scenă de film cu eroul. Nobilul luptător ține mândrețea de suliță. Și noi știm că poza lui înrămată copilărește, în alb staniol, fiind un chici, e însă unul din acele chiciuri tandre, pe care Mozart, doar el știe cum, le învăluie strâns în disonanțe pentru a le reda gravitația. Mersi.